Te pupă mami, mă, țânțănel, mă. Bau! Bau! Unde pleci? Unde pleci? Pleci, pa? Pa? Pa, iubitul meu, pa. Bau, șmecherilă mic. Bau! Bau! Te pupă mami. Pa, pa. Facem bau? Bau. Unde-i covrigul? Unde-i covrigul care ți l-a dat mami? Unde-i papa? Papa? Unde e papa? David, te pupă mami. Cu mânuța, fă și tu cu mânuța. Te pup, suflet mic. Ia arată-i lui mami, unde-i capul? Unde-i capul, David? Ăla-i capul și sufletul lui mama. Și limba? Limba. Și puțea? Unde-i puțea? Acolo-i puțea. Da, mățișcă, mă, acolo-i puțea. Da, îngerați, da. Și nasul? Unde-i nasul? Unde-i nasul? Unde-i nasul tău? A plecat nasul? David. Hopa, ușor, ușor, ușor. Hai, papa, covrigelul. Acolo-i covrigul? Cum bravo! Cum bravo, mă! David, hai la mami. Hai la mami, sufletel. Hai să ne pupăm. Hai să ne iubim. Haide, hai să iubească mama pe băiat. Haide.